Vrenice de laudă mucenițe Ecaterina, care cu darul de la Dumnezeu și cu învățătura ei cea prea înaltă, a uimit știința învățaților de atunci și a întrecut limba ritorilor păgâni prin buna ei cuvântare, se aduce mulțumire de biruință, ca prin ale ei rugăciuni, să ne izbăvim de ispitele vrăjmașilor și să-i cântăm: Bucură-te, Ecaterina, mare mucenița lui Hristos! Împărătese și Maicii lui Dumnezeu, preacuratei Fecioare Maria, Tu te-ai arătat vrenică de dragoste înțeleaptă, Ecaterina, căci cu Duhul Sfânt umbrindu-te, ai lepădat de la tine toată dorirea pământească și te-ai logodit cu mirele tău cel ceresc spre a căpăta viață nemuritoare. Pentru aceasta cântăm: Bucură-te, porumbiță cuvântătoare! Bucură-te, dulce privighetoare! Bucură-te, frumusețe netrecătoare! Bucură-te, mielușa încântătoare! Bucură-te, minte înaltă! Bucură-te, tânără preînvățată! Bucură-te, fecioară blândă și înțeleaptă! Bucură-te, inimă tare și neîntinată! Bucură-te, lauda învățaților! Bucură-te, dulceața maicilor! Bucură-te, mângâierea săracilor! Bucură-te, apărătoarea bătrânilor! Bucură-te, Ecaterina, mare mucenița lui Hristos! Bogățiile pământului și mărirea părintească lepădând, viață curată ai trăit, Ecaterina, și îndeletnicindu-te mai ales în dreapta credință, calea cea nerătăcită a lui Hristos ai luat și te-ai închinat lui cântând: Aleluia! Ajunsă fiind la vârsta de 18 ani, frumusețea ta a atras pe mulți tineri din neamurile păgâne, voind a se căsători cu tine. Tu însă, respingând cererea lor cu foarte înțelepte cuvinte, înșiși ei se mustrau de nepriceperea lor și îți grăiau acestea: Bucură-te, cea mai frumoasă dintre tinere! Bucură-te că ești și cea mai bogată! Bucură-te, sămânță din neam împărătesc! Bucură-te, porfiră, care împodobești cunoștințele! Bucură-te, cunună, care răsplătești vrenicia! Bucură-te, ceea ce întărești obiceiurile bune! Bucură-te, cuvântătoare mai presus decât ritorii! Bucură-te, judecătoare mai aleasă decât alți judecători! Bucură-te, biruitoare nerușinată în sfaturi și povățuiri! Bucură-te, lumină care faci să se plece privirile neînțelepte! Bucură-te, comoara tuturor cunoștințelor! Bucură-te, Ecaterina, mare mucenița lui Hristos! Rădăcirile mustrând și de idol nevoind a crede că acele chipuri turnate și cioplite de mâini omenești ar putea fi făcătorii cerului, ai pământului și a toată făptura, fostă iluminată cu darul Duhului Sfânt, să cunoști dumnezeirea cea adevărată și pururea veșnică, și cu smerenie ai cântat ei: Aleluia! Învățați-i adunați prin îndemnul Tatălui tău, ca să te scoată din credința în care erai, văzându-te lepădând idolii, au cerut a te înfățișa lor. Tu însă, intrând în vorbă cu cel mai învățat, după o îndelungă dispută l-ai făcut să nu mai știe ce să răspundă decât a grăi: Bucură-te, închinătoarea dreptei credințe! Bucură-te, deslușirea adevăratei religii!
Bucură-te, lumina celor cufundați în eresuri! Bucură-te, povățuitoarea celor rătăciți! Bucură-te, arma bunei voințe! Bucură-te, căderea înșelăciunii idolilor! Bucură-te, dovada neputinței lor! Bucură-te că ești vrednică de toată cinstirea! Bucură-te că prin înțelepciunea ta ai gonit rătăcirea! Bucură-te căci cu dar ai fost dăruită de Cel prea înalt! Bucură-te, cunoștința sfințeniei cerești! Bucură-te, Ecaterina, mare mucenița lui Hristos! Gurile ereticilor ce huleau mai înainte biserica lui Hristos s-au deschis atunci pentru întâia oară spre a binecuvânta prin glasul tău fecioresc, urând capiștile idolești și zicând că unul este Dumnezeu și lui se cuvine cântare. Aleluia! Hrănind în sine-ți din pruncie darul credinței lui Hristos, Ecaterina, nu te-ai putut împăca cu obiceiurile păgânești ale părinților tăi, ci petrecând în sfințenie, fără a fi încă luminată cu Sfântul Botez, poruncile lui Dumnezeu urmai și te închinai în taina lui Hristos, pentru aceasta scântăm. Bucură-te, muceniță preamărită! Bucură-te, mireasă prea cinstită! Bucură-te, pătimitoare nebiruită! Bucură-te, podoabă bisericii! Bucură-te, cuvântătoare de Dumnezeu! Bucură-te, slujitoare a ortodoxiei! Bucură-te, cununa învățăturii! Bucură-te, lauda Alexandriei! Bucură-te, apărătoarea celei cetăți! Bucură-te, comoara minunilor! Bucură-te, mustrătoarea împăratului Maxențiu! Bucură-te, luminătoarea împărătesei lui! Bucură-te, Ecaterina, mare mucenița lui Hristos! Inima lui Constantin, tatăl tău, foarte s-a întristat, auzindu-te pe tine, fiica lui, una la părinți și așa de frumoasă precum erai, lepădând mulțimea zeilor la care se închina și propovăduind un Dumnezeu necunoscut. Pentru aceasta a voit să cerceteze credința ta prin cei mai învățați dascăl de atunci. Cât însă i-a fost de mare nedumerirea când a văzut și pe aceia înduplecați de cuvintele tale și cântând lui Dumnezeu, aleluia! Judecătorii nedrepți, aflând trecerea ta din închinătoare la idoli, la credința lui Hristos, te-au hotărât pedepsei și răbdând chinurile cele mai amare până la moarte, cu mărire te-ai preamărit, lăudând numele Domnului nostru Iisus Hristos și al Preacuratei Fecioare Maicii sale, care ți s-au arătat ție în vedenie, iar noi, lăudând tăria credinței tale, îți cântăm, bucură-te, defăimătoarea judecătorilor tirani, bucură-te, mustrătoarea rătăcirii, bucură-te că în popor te-ai făcut strălucitoare, bucură-te că chinurile tale pe dânsii ardeau, bucură-te că nădejdea mântuirii pe tine te veselea. Bucură-te căci cu răbdarea mai mult i-ai otrăvit. Bucură-te că din dragostea ta către Dumnezeu n-ai simțit suferințele. Bucură-te că vorbele tale îi făceau să amuțească. Bucură-te că nepriceperea lor nu putea să te oprească. Bucură-te că îndrăznind ai ieșit biruitoare. Bucură-te că suferind te-ai făcut vindecătoare. Bucură-te, Ecaterina, mare mucenița lui Hristos! Cântare de mulțumire îți aducem ție noi, smeriții,
căci cu mare dar ne-ai învrednicit pe noi, jertfindu-te pe tine însăți pentru dragostea dreptei credințe. Primește dar, muceniță, această rugăciune și ne dă vindecare neputințelor în tot cursul vieții noastre, pentru ca împreună cu tine să binecuvântăm pe Dumnezeu, cântând Lui Aliluia. Cei mai mulți de 100 de învățați care stăteau de față și ascultau cuvintele prin care explicai Evanghelia lui Hristos, luminându-se de Duhul Sfânt, s-au creștinat, iar împăratul, îngrozindu-se de această minune, a poruncit să iardă ca să nu mai răspândească credința creștină prin locurile de unde erau ei, și așa s-a preamărit mulțimea aceea de învățați și-ți cântă ție așa. Bucură-te, Ecaterina, de necazuri izbăvitoare, bucură-te, învățată de lumină dătătoare, bucură-te, lăudată și de daruri aducătoare, bucură-te, frumusețe tuturor covârșitoare, bucură-te, bunătate de nimic îngrijorată, bucură-te, ostășiță de vitej biruitoare, bucură-te, mult vestită și de chinuri răbdătoare, bucură-te, lăudată de cântări răsunătoare, bucură-te, muceniță de minuni zvorătoare, bucură-te, lăcrămioară prea frumos mirositoare, bucură-te, Ecaterina, mare muceniță lui Hristos, soborul îngeresc, văzând ceata mucenicilor în văpaia arzând, cu cântări a primit-o. Și pe tine, Ecaterina, ca pe o următoare a lor, cu dar te-a învrednicit a suferi chinurile cele mai îngrozitoare, pentru care pomenirea ta în veci a rămas folositoare, celor ce cântă lui Dumnezeu, Aliluia! Toată făptura s-a minunat de răbdarea cea multă pe care ai arătat-o, rămânând neclintită în hotărârile credinței și mărturisind că unul este Dumnezeu, Tatăl și Fiul și Sfântul Duh, treimea una și nedespărțită, și te închin ei. Iar noi ne bucurăm lăudându-te. Bucură-te, propovăduitoarea Tatălui Ceresc! Bucură-te, închinătoarea Fiului și Cuvântului lui Dumnezeu! Bucură-te, cinstitoarea Duhului Sfânt! Bucură-te, mărturisitoarea treimii celei de o ființă! Bucură-te, purtătoare în credința Sfintei Cruci! Bucură-te, următoarea patimilor lui Hristos! Bucură-te, vinetulcuitoarea Sfintei Evanghelii! Bucură-te, primitoarea botezului lui Dumnezeu! Bucură-te, ascultătoarea Maicii lui Dumnezeu! Bucură-te, închinătoarea Bisericii Ortodoxe! Bucură-te, viețuitoare împreună cu puterile cerești! Bucură-te, vrenică păzitoare a creștinilor! Bucură-te, Ecaterina, mare mucenița lui Hristos! Iubit ai fost de mirele tău cel ceresc, prea lăudată, Ecaterina, că te-ai împodobit cu toată frumusețea trupească și sufletească. Încă și vas preales te-a făcut spre întărirea credinței tale, cu care mulți necredincioși s-au luminat și s-au învățat a cânta lui Dumnezeu. Aliluia! Vindecă rănile sufletelor noastre, mare muceniță, că greu pătimim, și te roagă pentru noi, prea sfintei născătoare de Dumnezeu, să ne izbăvească de ispitele și primejdile cu care vrăjmașul ne îngrozește. Pentru aceasta
știindu-te pe tine gramnică apărătoare de vrăjmaș, îți cântăm. Bucură-te că prin rugăciunile tale ne izbăvești de vrăjmaș. Bucură-te, izbăvitoare gramnică de primejdii. Bucură-te, feritoare de otravă. Bucură-te, vindecătoare de venin. Bucură-te, prealeasă izbăvitoare de farmece. Bucură-te, izgonitoare de năluciri. Bucură-te, risipitoare de eresuri. Bucură-te, păzitoare tare de năpastă. Bucură-te, îndreptătoare a traiului rău în căsnicie. Bucură-te, ceea ce împaci pe cei învrăjbiți. Bucură-te că ești în necazuri ajutătoare. Bucură-te că dai celor bolnavi vindecare. Bucură-te, Ecaterina, mare mucenița lui Hristos. Ca o ramură de finic, te-ai dat Mântuitorului, împodobind biserica cu biruințele tale cele mai presus de fire și cu sângele tău cel feciorelnic, ai spălat o cara de deasupra celor ce se osăneau pentru dânsa. Că s-au rușinat prigonitorii văzând mărirea minunilor tale și au cântat lui Dumnezeu: Aleluia! Pământul s-a umplut de bună mireasmă primindu-ți trupul la el și cerul s-a veselit văzând Duhul tău ridicându-se la dânsul de către puterile îngerești. Pentru această slăvită lucrare a tainei lui Dumnezeu, toți credincioșii te laudă cântând pentru tine așa: Bucură-te, ajutătoarea fecioarelor înțelepte! Bucură-te, mângâietoarea văduvelor necăjite! Bucură-te, izbăvitoarea copiilor sărmani! Bucură-te, ajutătoarea celor împrimeștii! Bucură-te, folositoarea celor fără de ajutor! Bucură-te, izbăvitoarea femeilor cu grele nașteri! Bucură-te, vindecătoare a pătimitorilor din naștere! Bucură-te, întăritoarea pruncilor slabi! Bucură-te, hrănitoare a orfanilor săraci! Bucură-te, ocrotitoare a celor cu mintea tulburată! Bucură-te, vindecătoare a celor căzuți în boală grea! Bucură-te, Ecaterina, mare mucenița lui Hristos! Facerilor de bine ale tale nu suntem vrednici a mulțumie, Caterina, pentru că nicio sârguință n-am pus care să ne apropie de dragostea lui Dumnezeu și niciun bine n-am lucrat pentru aproapele nostru care să ne aducă îndurare, ci tu, ca bună și blândă ce ești, roagă-te lui Dumnezeu să ne ierte năsocotința și păcatele noastre și să primească acest cuvânt de smerenie. Aleluia! Ispitele cele fără de număr ale vicleanului diavol le cunoști, Sfântă, pentru că trup purtând și ispitită fiind, ai rămas biruitoare. Iar noi, cei ce suntem învăluiți în ispite, ca niște neputincioși facem rugăciune să ne întărești cu puterea ta, ca să venim la pocăință și să dobândim iertarea greșelilor noastre, lăudându-te. Bucură-te, smerenie înaltă! Bucură-te, podoabă prealăudată! Bucură-te, vistierie nedeșertată! Bucură-te, îndurare nestrămutată! Bucură-te, blândețe neschimbată! Bucură-te, lumină neînserată! Bucură-te, dragoste nevinovată! Bucură-te, răbdare neîncetată! Bucură-te, dărnicie neasemănată!
Bucură-te, speranță nerușinată! Bucură-te, vindecătoare binecuvântată! Bucură-te, Ecaterina, mare muceniță a lui Hristos! Fire mai presus de fire te-ai făcut, Ecaterina, întărindu-te în credința lui Hristos și slujind Făcătorului a toate, iar nu făpturii, de la care, luând darul tămăduirii și cununa îngerească, de tine se cutremură duhurile necurate și le alungi pe ele de la tot sufletul creștinesc, care aduce lui Dumnezeu cântarea de laudă, Aliluia! Toată suflarea drept credincioșilor se veselește astăzi de prăznuirea ta, muceniță, că din neamul păgânesc și dintre închinătorii de idoli, cea mai învățată și înțeleaptă fecioară a venit la Biserica lui Hristos, suferind durerile roții și alte nespuse chinuri de la poporul cel păgânesc pentru dragostea Mântuitorului Lumii. Pentru aceasta scântăm. Bucură-te, biruitoarea păgânilor! Bucură-te, căderea obiceiurilor urâte! Bucură-te, luptătoare pentru darurile sfinte! Bucură-te, surpătoarea capiștelor idolești! Bucură-te, închinătoarea icoanelor creștinești! Bucură-te, stavilă răutăților diavolești! Bucură-te, lauda cununei mucenicești! Bucură-te, care pe roată ai fost întinsă! Bucură-te, care cu piroane ai fost împunsă! Bucură-te, care de sabie ai murit! Bucură-te, care cu mărire te-ai preamărit! Bucură-te, Ecaterina, mare muceniță a lui Hristos! Iubitorilor de mucenici, cinstim pe preanțeleapta Ecaterina, pentru că aceasta în priveliștea lumii pe Hristos a predicat, pe șarpele a călcat și mintea învățaților a rușinat, să cântăm lui Dumnezeu, Aliluia! Lupte întru chinuri, lupte pentru credință, ai dus cu căldură pentru Hristos, mirele tău, Ecaterina, ceea ce prin înțelepciunea ta ai luminat ca o bună cuvântătoare, pentru aceasta scântăm. Bucură-te, păzitoare sfântă, a canoanelor sobornicești, bucură-te, următoare caldă a legilor bisericești. Bucură-te, vrenică propovăduitoare apostoliei, bucură-te, prigonitoare neîmpăcată a păcatelor, bucură-te, aspră îndemnătoare a smereniei pusnicești, bucură-te, cea mai iscusită cuvântătoare a cântării cerești, bucură-te, neobosită rugătoare a slujitorilor cucernici, bucură-te, bună ajutătoare a credincioșilor cinstitori de Dumnezeu, bucură-te, mărgăritar de mare preț al împărăției cerești, bucură-te, piatră scumpă a bisericii creștinești, bucură-te, gramnică izbăvire a celor cuprinși de supărări, bucură-te, vindecătoare tare a celor plini de răni și de dureri, bucură-te, Ecaterina, mare mucenița lui Hristos! Înțeleaptă și frumoasă, Ecaterina, vrenică mucenița lui Hristos, primește această puțină rugăciune a noastră și te roagă pentru noi să ne dăruiască bunul Dumnezeu, iertare păcatelor, pace, sănătate și ajutor în toate cele bune, cântând lui Dumnezeu, Aliluia! Înțeleaptă și frumoasă, Ecaterina, vrenică mucenița lui Hristos, primește această puțină rugăciune a noastră
și te roagă pentru noi. Să ne dăruiască, bunul Dumnezeu, iertare păcatelor, pace, sănătate și ajutor în toate cele bune, cântându-Lui Dumnezeu, Aliluia! Înțeleaptă și frumoasă Ecaterina, vrednică mucenița lui Hristos, primește această puțină rugăciune a noastră și te roagă pentru noi. Să ne dăruiască, bunul Dumnezeu, iertare păcatelor, pace, sănătate și ajutor în toate cele bune, cântându-i Dumnezeu, Aliluia, Aliluia, Aliluia. Împărătesei și Maicii lui Dumnezeu, Preacuratei Fecioare Maria, Tu te-ai arătat vrednică de dragoste, înțeleaptă Ecaterina, căci cu Duhul Sfânt umbrindu-te, ai lepădat de la tine toată dorirea pământească și te-ai logodit cu mirele tău cel ceresc spre a căpăta viață nemuritoare, pentru aceasta cântăm. Bucură-te, porumbiță cuvântătoare, bucură-te, dulce privighetoare, bucură-te, frumusețe netrecătoare, bucură-te, mielușa încântătoare, bucură-te, minte înaltă, bucură-te, tânără prea învățată, bucură-te, fecioară blândă și înțeleaptă, bucură-te, inimă tare și neîntinată, bucură-te, lauda învățaților, bucură-te, dulceața maicilor, bucură-te, mângâierea săracilor, bucură-te, apărătoarea bătrânilor, bucură-te, Ecaterina, mare mucenița lui Hristos. Vrednice de laudă, mucenițe Ecaterina, care cu darul de la Dumnezeu și cu învățătura ei cea prea înaltă a uimit știința învățaților de atunci și a întrecut limba ritorilor păgâni prin buna ei cuvântare, se aduce mulțumire de biruință ca prin ale ei rugăciuni, să ne izbăvim de ispitele vrăjmașilor și să-i cântăm. Bucură-te, Ecaterina, mare mucenița lui Hristos!